îmi place foarte mult un proverb chinezesc care spune faptul că atunci când ai de făcut 10 pași, după al 9-lea, te găsești la jumătatea drumului. Ei bine, parcă, deși mai am doar prezentarea din această seară, personal, parcă mă simt că aș fi la jumătatea drumului. Voi încerca, datorită faptului că diabetul nu este orice fel de boală, ci este o boală extrem de complicată și ca un făcut la facultățile de medicină, dacă pot să o complice și mai mult, cu atât mai bine pentru cei care o complică și cu atât mai rău pentru cei care învață, mă voi strădui în această seară să tentez să vă fac cât mai accesibilă cu putință pentru a înțelege fiecare dintre dumneavoastră ce anume presupune această boală. Așa cum ne-am obișnuit încă din serile trecute, aș dori să mulțumim și în această seară, respectiv să aducem mulțumiri bucătarului. Cum am spus, dacă în casele noastre avem hipertensiune, cardiopatie ischemică, ateroscleroză, cancer, chiar și reumatism cronic degenerativ, ei bine, dacă avem și diabet zaharat tip 2, vom vedea ce înseamnă acest lucru, toate aceste lucruri, sau pentru aceste lucruri, trebuie să fim recunoscători într-un mod cu totul și cu totul deosebit bucătarul. Ce înseamnă diabetul zaharat? Este, nu vă speriați de definiție, că vă explic imediat, o boală metabolică caracterizată printr-o hiperglicemie de durată, consecința unor defecte în producția sau acțiunea insulinei. Adică, ce înseamnă? Înseamnă că această boală este dată de fie distrugerea pancreasului, fie insulina nu mai poate acționa pe anumiți receptori specifici de insulină și rămâne foarte multă insulină inițial, deci în primele faze, ineficientă în vasele de sânge. Deci rețineți dumneavoastră, acest diabet zaharat poate presupune sau distrugerea pancreasului, sau în momentul în care insulina este ineficientă. Bun. Dacă corpul nostru a fost prevăzut cu niște rezerve funcționale de-a dreptul remarcabile, nu uitați faptul că în momentul în care 70% din vasele care irigă inima sunt înfundate, deci doar din acel moment mai departe apar modificări pe electrocardiogram. În momentul în care 2/3 din rinichi sunt zob, apar creșteri ale creatininei, mai puțin ale ureii sanguine. Ei bine, în momentul în care 90% din pancreas este zob, apare diabetul zaharat sau 90% din insulină este ineficientă. În momentul în care, ca să vedeți altă rezervă funcțională teribilă, 85% și peste dintre celulele nervoase dintr-o anumită locație a creierului numit substanța neagră sunt distruse, în acel moment pacientul face boala Parkinson. Dar până au fost distruse 80, 70, 75, 60%, pacientul încă își coordona fără niciun fel de probleme mișcările. Cuvântul diabet provine dintr-un cuvânt grecesc, diabainein, care se traduce prin a traversa de-a curmezișul, paralelă cu trecerea rapidă a lichidelor prin corpul pacientului cu diabet zaharat. Vreau să știți faptul că 8-9 din 10 cazuri de diabet zaharat ar putea fi prevenite dacă o persoană ar ține cont de alimentație și de exercițiu fizic. Chiar dacă părinți, bunici, frați, surori au avut diabet, acea persoană poate să nu facă diabet vreodată dacă respectă niște principii de sănătate extrem de simple. Din păcate, în ultimii ani suntem în fața unei așa numite epidemii de diabet zaharat. Frecvența acestei boli în populație a crescut drastic și chiar în zilele noastre se consideră faptul că la fiecare persoană cu diabet zaharat cunoscută ar mai exista, rețineți, cel puțin o persoană cu diabet zaharat necunoscut. Vreau să vă dau exemplu unei persoane, unui doctor
foarte ambițios, unui doctor extrem de profesionist, pentru care personal am toată stima. Este vorba de doctorița Mogoșanu din Galați, șefa de la clinica de diabet și boli de nutriție. Ei bine, această doamnă, în loc să stea frumos acasă cu familia, în fiecare an de Ziua Mondială a Medicinei, pe 7 aprilie, își ia frumos o măsuță, își mai ia și o asistentă, își ia 2 scăunele și niște testere de determinat zahărul în sânge. Se așează, bineînțeles cu aprobarea direcției sanitare, se așează într-un punct foarte circulat al Galațiului și cine dorește, nemâncat fiind de dimineață, face teste de glicemie gratuit. În loc să stea frumos acasă, să se odihnească, ei bine, această doamnă muncește și într-o zi liberă. Însă, a constatat și de fiecare dată, aproape în fiecare an, sunt publicate în ziarul local al Galațiului rezultatele acestor teste. Ei bine, aproximativ tot a 5-a, a 6-a persoană testată, fără ca aceasta să știe, are diabet zaharat. Și capac la toate, după o zi de muncă istovitoare, după niște 10, poate chiar peste 100 de teste, aproape întotdeauna, pe 7 aprilie, această doamnă doctor descoperă și valori monumentale de glicemie, deci de zahăr în sânge, undeva la valori de peste 500 zahărul în sânge. Ca o mică paranteză, valorile normale sunt între 70 și 110. Deci vă dați seama, valori monumentale de glicemie, fără ca persoanele în cauză să fi știut măcar că au așa ceva. Deci gândiți-vă foarte serios la această problemă serioasă. Ei bine, noi cu toții spunem diabet și ne referim, când spunem așa ceva, la diabetul zaharat. Noi spunem infarct, cel mai adesea ne referim la infarctul la inimă. Dar în seara a 7-a am văzut că, de fapt, infarctul poate fi și la intestine, și la rinichi, și la creier, și în alte părți. E, uite că și diabet poate fi de mai multe tipuri. Poate exista diabetul insipid. Ce înseamnă diabetul insipid? Înseamnă că persoana în cauză are deficitul unui hormon în creier, se numește antidiuretic hormon, ADH se prescurtează, și datorită acestui deficit de hormon antidiuretic, alții spun vazopresină, persoanele în cauză ajung să bea lichide, nu vă speriați, între 25 și 80 de litri de apă pe zi. Însă, foarte mare atenție, ce s-a constatat la persoanele în cauză? Unul la mână. Sunt mult mai deștepți ca media. Creierul funcționează cu cantități mari de apă. Îi dai apă, va funcționa mai bine. Concluzie. Vreți să nu vă funcționeze creierul, nu cumva să beți apă. 2 la 1. Aceste persoane au un ten impecabil. De ce să iau cremă hidratantă când pot să mă hidratez? Logic, nu? 3 la 1. În viața lor, aceste persoane nu fac pietre la rinichi. De ce? Când se depune ceva, cum l-a luat valul? 4 la 1. În viața lor, aceste persoane nu fac infecții la rinichi. De ce? Când vrea un microb să nuate și să urce în sus, îl ia valul. Ei bine, pe acest model putem să tragem concluzia că un consum mare de lichide, nu criminal de mare, chiar și la o persoană care nu are diabet insipid, poate da beneficii foarte importante pentru sănătate. Diabetul zaharat vom discuta în această seară. Există și o altă variantă de diabet, diabetul renal, când rinichii nu au capacitatea de a reține glucoza în sânge și o scapă prin rinichi. Ei bine, se constată zahăr în urină, în ciuda faptului că persoana respectivă nu are valorile depășite ale zahărului în sânge. Deci, aceste 3 tipuri majore de diabet. Vreau să vă sperii puțin cu niște statistici oficiale. În fiecare zi pe planeta Pământ am zis că o persoană la fiecare 3 secunde moare de cancer, la fiecare 5 secunde moare din cauza fumatului. Dar
512 persoane mor din cauza diabetului. 66 de persoane orbesc din cauza diabetului. 77 de persoane intră în dializă cu rinichi zob din cauza diabetului. 153 de mâini sau și picioare se taie tot din cauza diabetului, iar 2200 de noi diabetici sunt depistați. Acestea sunt statistici oficiale care cred că vorbesc de la sine. Există două tipuri mari de diabet zaharat. Nu vreau să vă încarc cu toate datele de aici. Rețineți faptul că diabetul zaharat de tip 2, care este cel mai frecvent, comparativ cu cel de tip 1, este cam raport de 1:7, tip 1 la tip 2. Deci diabetul zaharat de tip 2 apare la persoanele care și-au depășit greutatea corporală. Se considera că acest diabet este foarte frecvent după vârsta de 40 de ani, dar tocmai datorită epidemiei, așa cum am discutat anterior în seriile trecute, datorită faptului că există tot mai mulți copii care își depășesc copios greutatea corporală, poate să apară acest diabet tip 2 chiar și la persoane de 16, 14 sau chiar 10 ani vârstă. Diabetul zaharat tip 1 apare cel mai adesea în primii ani de viață, iar persoana este normo sau chiar subponderală. Primul tip de diabet, diabetul zaharat tip 1, cel mai adesea este o formă autoimună care distruge pancreasul și se tratează aproape exclusiv cu insulină. Pe când diabetul zaharat de maturitate sau tip 2, acela la persoanele care și-au depășit greutatea corporală, inițial se tratează cu pastile, teoretic până în 200 glicemia se poate trata exclusiv prin schimbarea modului de viață, între 200 și 300 de miligrame la 100 de mililitri sânge, deci nu 200-300 de căței, deci și unitate de măsură, între 200 și 300 prin pastile, iar peste 300 este nevoie de terapie insulinică. Sunt și excepții, persoanele care își schimbă din temelii modul de viață pot să ajungă să folosească cantități mici de medicamente sau chiar deloc, de obicei în formele incipiente de boală. Valorile zahărului din sânge. Aș vrea să rețineți dumneavoastră faptul că cel mai bine este să avem valori ale zahărului în sânge, cum se spune în limbaj medical, de 2 cifre. Dar nu valori ale zahărului în sânge de 10 sau 11 mg la 100, pentru că în cazul acela persoana respectivă a decedat. Deci valori între 70 și 99, dar valori de 2 cifre. Totuși se acceptă până în 110 mg la 100 de ml sânge glucoză, valori normale ale zahărului în sânge. Când se determină zahărul în sânge? Dimineața pe nemâncate, după un post alimentar de 10-14 ore. Deci nu mi-o fac seara, nu mi-o fac la 2 ore după masă, nu mi-o fac la 5 ore după masă, deci mi-o fac dimineața după un post de 10-14 ore. Există o zonă de atenție 111-125, iar două determinări de 126 și peste înseamnă diabet zaharat. Acum fiți foarte atenți. Există anumite persoane care se dau ei bărbați, printre care și subsemnatul, deși anatomic sunt bărbați. Care este bărbatul bărbat? Bărbatul bărbat este cel care reacționează într-un anumit fel în fața unui act de seringă. Și atunci, dacă un bărbat, între ghilimele, ca mine, vine o asistentă și mie mi se pare că acul e atâta, dar niciodată acul nu va fi atâta, plus că s-a mai uitat asistenta și foarte urât la mine când am văzut ce mutram,
În momentul ăla fac o descărcare din glandele de deasupra rinichilor de adrenalină, dar mai ales de noradrenalină, care îmi zboară mie zahărul în sânge, poate să mi-l zboare chiar în 160. Asistenta mi-a luat sânge, 160 acum, 160 încă o dată, m-a ștampilat că am diabet. Dar eu n-am diabet! Și atunci sunt băgat greșit în terapie pentru diabet. Însă, așa cum vom vedea puțin mai încolo, există o analiză, costă puțin mai mult, dar este extrem de fidelă și poate să vină asistenta cu așa ac la mine sau atâta, poate să vină asistenta îmbrăcată în kimono cu centură neagră și cu o dungă roșie pe ea, adică 6 dani și peste, că acea determinare va fi fidelă. Se numește hemoglobina A1 glicată. Vom discuta puțin mai încolo. Cu cât este mai mare valoarea zahărului în sânge la o persoană, cu atât complicațiile sunt mai de temut. Valorile țintă ale zahărului în sânge la o persoană diabetică, țineți minte cât trăiți, sunt 110. Cu totul și cu totul excepțional se acceptă 130, dar peste 130, fiecare miligram de glucoză în plus înseamnă o catastrofă pentru sănătatea acelei persoane. Există doctori, nu ca mine care ar trebui să fiu împușcat, cum mi s-a spus, dar în această seară să nu creadă acea persoană care a dorit să fiu împușcat, că n-am remarcat faptul că am primit de la ea o scrisoare deschisă în care mi se cere să o iert, oricum am iertat-o, și de asemenea să nu pun la suflet acel cuvânt cu împușcatul și să fie convinsă că am iertat-o. Există totuși doctori care ar trebui împușcați, care mențin valorile zahărului în sânge la valori extrem de mari, chiar 160, 180 sau chiar peste. Apoi lasă că e suficient pentru mata. Uite că nu e suficient. Cu cât valorile sunt mai mari, cu atât dezastrul este mai mare pentru vasele de sânge. Deci rețineți cu totul și cu totul excepțional 130, ideal este 110 și sub. Mergem puțin mai departe. Cauzele diabetului zaharat. Pentru a reține dumneavoastră și pentru a fi cât mai accesibil, hai să reținem cu toții cuvântul milă. Deci, M, I, 2 de L și 2 de A. Primul M. Anumite medicamente. Dacă o persoană ia astăzi aspirină, mâine ia diclofenac, poi mâine ia piroxicam, nicio problemă. Dar dacă ia luni de zile, repetat, aceste substanțe, deci medicamentele din clasa aspirinei, noi spunem antiinflamatoare nesteroidiene, acea persoană, aduceți-vă aminte ce am zis în seara a treia, riscă să piardă calciu din oase și nu în ultimul rând riscă să facă diabet zaharat. Există o serie de medicamente care se numesc antiinflamatoare steroidiene, clasa prednison, prednisolon, hidrocortizon și mai sunt și altele, dexa, beta, metazon și altele. Și aceste medicamente sunt periculoase. Persoanele care fac tratament pentru hipotiroidie și iau hormoni tiroidieni, periodic trebuie să-și verifice și zahărul în sânge, pentru că dacă nu, există risc de diabet zaharat. De asemenea, există foarte multe persoane care în tratamentul tensiunii arteriale folosesc medicamente care se termină în olol, propranolol, metoprolol, atenolol și mai sunt o ceată extrem de lungă de olol. Aceste medicamente lovesc în pancreas și cresc grăsimile sanguine. Aceste medicamente, atenție mărișoară la ele. Anumite medicamente imunosupresoare, terapia citostatică sau anticoncepționale orale, anumite medicamente anestezice locale, am dat exemplu halotanul. Ei bine, aceste medicamente dau risc de diabet zaharat. Anumite infecții, dragii mei,
Există o epidemie cruntă în România de hepatită B și C. Virusurile hepatitice nu numai că afectează ficatul, dar pot afecta foarte frecvent și pancreasul cu risc de diabet zaharat. Oreionul, acolo scrie virusul urlian, așa se numește, care dă oreion. Oreionul făcut la copii să umflă ce să umflă și trece. La adult, dacă are loc o infecție urliană sau orion, practic persoana în cauză riscă diabet și riscă sterilitate, atât bărbații cât și femeile. Virusul rubeolic, virusul Coxsackie și alte virusuri. Pietrele la fiere, cu cât sunt mai numeroase sau și mai mari, având în vedere faptul că poziția anatomică a vezicii biliare se găsește în vecinătatea pancreasului, aceasta poate comprima și irita repetat pancreasul, în timp cu risc major de diabet zaharat. Primul, adică al doilea L, un profil lipidic alterat. Dacă avem grăsimile în sânge crescute, chiar dacă avem trigliceridele, LDL-ul, HDL, colesterolul normale, în momentul în care avem doar colesterolul crescut, poate în timp să dea diabet zaharat. Este foarte periculos, toxic pentru pancreas. Alcoolismul cronic. Doctorii din România spun, dragii mei, dacă vreți să aveți sânge, un pahar cu vin la masă. Eu spun altfel, dragii mei, dacă vreți să faceți ciroză și diabet zaharat, un pahar cu vin la masă. Deci, depinde pe cine ascultați. Sunt și alte cauze. Stresul. Un stres prelungit, o perioadă puternic stresantă. Am văzut aseară că poate conduce la cancer. Tot stresul poate da ulcer. Tot stresul poate da, prin șocurile vagale repetate și prin adrenalină, noradrenalină și cortizol, poate da diabet zaharat. Consumul repetat, dar mai ales la copii, al dulciurilor concentrate, nu întâmplător am zis că sunt torturi, nu torturi, pentru pancreas, ei bine, acestea pot să dea diabet zaharat, mai ales la copii. Dragii mei, dacă vreți ca, copiii dumneavoastră să facă diabet zaharat, cât mai multă ciocolată, cât mai multă cafea, cafeaua este cruntă pentru copii, cât mai multă cola și aveți șanse majore ca, copiii dumneavoastră să facă diabet zaharat. De asemenea, o serie de alimente care conțin nitrați și nitriți, acestea sunt niște conservanți alimentari, E249, dacă țin eu bine minte, până la E252. Aceștia se introduc cel mai adesea în produsele alimentare din carne, dar mai ales în salamuri. Ei bine, acestea riscă să determine la persoanele în cauză diabet zaharat. Cazeina, proteina aproximativ ca masă 85% din proteina laptelui de vacă. Sunt studii clare, avem carte afară, se numește Cartea Studiu China și de asemenea în 2006 în reputata revistă medicală, Clujul Medical, s-au raportat niște studii cum că produsele lactate la copii pot induce diabet zaharat tip 1. Am zis, consumul cronic de cafea, cola, cacao și derivate la copil. Vreau să fiți foarte atenți când vă spun faptul că pancreasul, cristalinul, celula nervoasă și vasele de sânge sunt cele 4 organe extrem de sensibile la oxidare. Cum ne putem oxida cel mai tare? În primul rând fumând, în al doilea rând consumând alcool, în al treilea rând prăjind, frigând și afumând.
Dacă pancreasul este un organ extrem de sensibil la oxidare și se apără prost, risc de diabet. În al doilea rând, cristalinul extrem de sensibil la oxidare, risc de cataractă. Celula nervoasă moare, vasele de sânge se strică și se înfundă. Simplu ca bună ziua. Mergem mai departe. Alte cauze de diabet zaharat. Depășirea greutății corporale, obezitatea și sedentarism. Cu cât vom consuma mai mulți acizi grași saturați sau grăsimi solide la temperatura camerei, vom risca în primul rând cancer de sân, cancer de prostată, riscăm să ne înfundăm vasele de sânge, dar nu în ultimul rând riscăm chiar și diabet zaharat. Grăsimi solide la temperatura camerei. Unt, untură, seu, grăsime, margarină, avocado, nucă de cocos. Consumați cât mai mult din acestea și riscați cancer, riscați înfundare de vase, dar riscați și diabet zaharat. Sarcina, în special la femeile care au greutatea depășită și de asemenea există și o componentă genetică pentru diabet zaharat, dar anulabilă prin schimbarea din temelii a modului de viață. Uitați cum ingestia sau aportul de dulciuri concentrate, zahăr, miere, bomboane, prăjitură, ciocolată, determină creșterea zahărului în sânge. Creșterea zahărului în sânge determină un nivel brutal crescut de insulină, care determină la rândul ei o producție a ficatului de acizi grași saturați, care la rândul lor merg cu distrugerea celulelor care produc insulină și ajungem la diabet zaharat. Reciproc, alimentația bogată în grăsimi solide sau acizi grași saturați sau acei acizi grași trans, despre care v-am spus că există în cantități foarte mari în margarine, în toate chipsurile, în toți biscuiții, în toate prăjiturile, margarina am zis, carnea de pui, carnea de vită, aceștia, supraponderea și obezitatea determină rezistență la insulină, în timp risc de diabet zaharat. Câteva date despre insulină. Câteva date, că vă pot vorbi 2 ceasuri numai despre asta. Insulina este singurul hormon care coboară zahărul din sânge. Reciproc există vreo 12 sau dacă ne gândim mai bine s-ar putea să existe vreo 14 hormoni care cresc zahărul din sânge. Funcția de bază a insulinei este de a băga glucoza în celule pentru ca aceasta să poată fi mistuită, metabolizată sau arsă. În lipsa acestui hormon, glucoza rămâne în vasele de sânge, nivelul de glucoză crește periculos, aceasta poate polimeriza și înfundă suplimentar vasele de sânge. Toate celulele corpului nostru ar dori să funcționeze pe glucoză, însă doar creierul funcționează exclusiv pe glucoză. Și inima ar dori să funcționeze pe glucoză. Dacă este destulă, primește. Nu este destulă, poate funcționa și pe aminoacizi, și pe cetoacizi, și pe acizi grași. Ficatul ar vrea și el să funcționeze pe glucoză. Dacă este, primește. Nu este, poate funcționa și pe altceva. Dar creierul poate funcționa exclusiv pe glucoză. Ei bine, dacă nivelul de zahăr din sânge este prea mare, în acel moment un nivel înalt de insulină îl introduce la stoc în ficat sub formă de glucoză polimerizată, sub formă de glicogen, într-o cantitate mai mică, că acest stoc este foarte mic, dar cea mai mare parte este introdusă în grăsime. Însă, această insulină, dacă are repetat valori mari, cădere, valori mari, cădere, valori mari, cădere, apare acel hiperinsulinism și suplimentar, dacă o persoană și-a depășit greutatea corporală,
această persoană va putea să aibă valori foarte mari ale insulinei în sânge. Ce face insulina dacă este prea multă în sânge? Rețineți faptul că insulina este factor de creștere și al vaselor spre înăuntru, înfundându-le, dar este și factor de creștere tumorală, adică cancer. De asemenea, poate crește mușchiul cardiac, iar o inimă mare se contractă mai prost și vrea mai mult sânge. De asemenea, o femeie, dacă naște copii de 3 kg 990, mai e cuva. Dar dacă a născut copii de 4 kg și peste, atenție mamă, riști diabet zaharat toată viața. Protejează-te, schimbă-ți din temelii modul de viață, că nu se știe când te trosnește diabetul. De asemenea, copiii de 4 kg și peste la naștere, la rândule riscă diabet zaharat, dar riscă să devină copii, noi spunem macrozomi, adică copii grași de mici până la vârsta adultă. De asemenea, tot insulina crescută determină dezvoltarea prea mare a mușchiului neted vascular. Toate vasele noastre, chiar mici de sânge, ce vreau să vă spun, au mușchi care le contractă și le desfac. Dacă mușchiul neted vascular se dezvoltă prea tare, în periferie vom avea contracție, nu mai prea ajunge sânge în periferie și mâinile, respectiv picioarele, se răcesc. Mai departe, insulina prea multă determină reținere de apă și sare în vase, în afara faptului că înfundă vasele sau cresc vasele spre înăuntru. Concluzie, tensiunea arterială în sus. De asemenea, crește activitatea simpatică, spunem noi doctor, dar numai la simpatie nu ne referim. Ne referim la faptul că cantitatea de hormoni, adrenalină și noradrenalină din suprarenală crește cu efecte nasoale și negative pentru sănătate. Nu uitați niciodată că pancreasul este singurul organ din corpul nostru care pe parcursul unei zile atât hormoni cât și enzime și proteine produce echivalentul propriei greutăți. Deci acest pancreas produce, de nu-i adevărat, cantități foarte mari de produse necesare organismului. Rezistența la insulină. Rezistența la insulină este accentuată și accelerată de către anumite obiceiuri. În primul rând, sau anumite statusuri. Obezitatea. Obezitatea abdominală, aduceți-vă aminte ce v-am spus în urmă cu 2 seri, se ia punctul cel mai înalt al bazinului, punctul cel mai de jos al coastelor, iar la mijlocul distanței se trage o circumferință. Dacă la femei nu am atins 80, e perfect, de centimetri. Dacă suntem între 80 și 88 de centimetri, deci la femei, avem risc de diabet, iar dacă avem 89 și peste, risc major de diabet zaharat. La bărbați, aceeași circumferință este mai generoasă. Un bărbat cu cel mult 93 de centimetri nu riscă diabet zaharat, dar la 94-102 riscă diabet zaharat, iar 103 și peste centimetri circumferința abdominală, risc major de diabet zaharat. Fumatul, stresul, cafeina, teobromina din cacao, anumite substanțe care se dau pacienților care au diabet zaharat, salbutamol, ventolinul, salmeterol, fenoterol, terzbutalină, formoterol, etc. Grăsimile alimentare din nou saturate, zaharoza, foarte multe persoane în ultimul timp producători de sucuri, în loc să adauge zahăr, s-au apucat să bage fructoză. Este și mai periculoasă pentru pancreas. De asemenea,
înfometarea sau postul prelungit. Este foarte important să postim pentru sănătate, dar cu apă. Persoanele care ajung să postească perioade foarte lungi riscă să facă diabet zaharat de stres. Postul este un stres. De asemenea, nu se recomandă postul persoanelor diabetice și de asemenea persoanelor ulceroase. De asemenea, nu se recomandă postul nici măcar în sarcină. Nu uitați acest aspect foarte important. Și dacă tot ajunseră la problema postului, personal am fost extrem de șocat când am citit în Sfânta Carte a Creștinismului, în Biblie, un capitol întreg se referă la post. Pe cine interesează este în Cartea Profetului Isaia, capitolul 58. Și mă așteptam să spună, postul Paștelui ține de atunci până atunci. Postul Crăciunului, de atunci până atunci. În postul Paștelui mânci de aia, nu mânci de aia. Atenție seara să nu știu ce, atenție să nu știu ce. Hopa! Băi, mai citesc o dată. Și mai citesc o dată. Băi, am zis, Biblia asta e așa, o arunc, iau alta. Iau cu cruce, iau fără cruce. Iau în limbi străine. Nimic. Băi, să fii. Care e problema? Și aflai un lucru foarte interesant. Citi o faza cu postul în vreo 6 traduceri. Bă, chiar toți stâmpiți. Toți spuneau la fel. Ce se spune acolo? Nu se spune ce să mâncăm, nu se spune ce să nu mâncăm, nu se spune de când, nu se spune până când, dar se spune un lucru. Atitudinea persoanei față de Dumnezeu. Dezleagă lanțurile răutății, dă drumul prinșilor de război și înalță-ți sufletul spre Dumnezeu. Atât și nimic mai mult. Să împice în față. Și atunci întrebare. Cine a pus anumite restricții sau probleme? Nu comentez. Deci așa se spune în Sfânta Carte a Creștinismului. N-am scris-o eu. Dumnezeu a scris. Mergem mai departe. O alimentație bogată în acizi grași omega-3, deci ulei de in v-am recomandat eu, ajută o persoană cu diabet zaharat enorm. În foarte multe cărți de medicină încă mai sunt menționate simptome clare sau clasice pentru diabetul zaharat. Însă aceste simptome clasice sunt întâlnite în ultimii ani tot mai rar. Este bine de reținut că o persoană cu diabet zaharat urinează foarte mult, deci poliurie. Compensator, bea cantități mari de apă, polidipsie, sau și consumă alimente într-o cantitate mai mare sau polifagie. Totuși, anumite semne și simptome ar trebui să ne atragă atenția, s-ar putea aici să miroase a diabet zaharat. În primul rând, o rană sau o plagă care se vindecă mai greu sau chiar foarte greu sau supurează, o mică tăietură, automat fac puroi, bă, ceva nu-i regulă. Însă și reciproc, foarte mare atenție, unui copil sau unui adult, aduceți-vă aminte ce v-am spus în seriile trecute, în sângele meu sau al dumneavoastră există o linguriță de zahăr. O linguriță de zahăr în tot sângele nostru. Orice altă linguriță de zahăr, corpul o percepe ca un stres și trebuie automat să o înlăture. Însă dacă noi băgăm lingura în cheseaua cu dulceață, automat avem o depresie drastică imună. De ce? Corpul nu ar mai lupta. V-am spus și seara trecută. Dumneavoastră, dacă ați avea pe farfurie o bucată de tort și pe o altă farfurie o grămadă mare de microbi, dumneavoastră ce ați alege? La fel aleg și globulele albe. Ce-s proaste să mănânce microbi? Nu, tăticule, mănâncă zahăr. Și atunci corpul nu mai luptă. Și dacă nu mai luptă, rănile supurează, rănile se infectează și apar probleme foarte mari. Infecții acute de căi respiratorii. Repet, un copil care răcește
și răcește și răcește, de el disperă și pe tată și pe mamă și pe medicul de familie, primul lucru pe care trebuie să-l faceți, opriți dulciurile concentrate. După aceea mai vedem, merg la medicul de familie, îi dăm antibiotic, nu știu ce. Putem să băgăm în el antibiotice cu carul, zob îi facem ficatul, îi mai scădem și imunitatea, îi riscăm să facă și leucemie sau cancer, dar noi îi dăm în continuare dulciuri. Zob îl facem. O mâncărime, noi spunem prurit, mai voalat în termen medical, o mâncărime în zona genitală sau anală, în special la o persoană în vârstă, care nu cedează și este extrem de stresantă, poate fi un semn de atenție, s-ar putea, nu e obligatoriu, să fie vorba de un diabet zaharat. De asemenea, există persoane care merg prin casă desculțe, nu și subsemnatul. Poate aveți obicei de genul ăsta. Nu-i rău, nu-i bine. Nu vă sfătuiesc, nici nu vă contraindic. La un anumit moment dat se taie sau suferă anumite răni. Mai scapă câte un ac sau ceva până în casă, nu ne dăm seama, călcăm în el și ne-a rănit. Dacă scade sensibilitatea, în primul rând vibratorie, termică, tactilă, dureroasă în extremități, atenție, s-ar putea să fim în fața unui diabet zaharat. Deci este un mare semnal de alarmă. O stare de astenie, anxietate, chiar tendință la depresie, pot fi manifestări ale unei lipse de calciu sau și al unui diabet zaharat. Impotența sexuală la bărbați poate fi cauzată de către diabet. Există un test care se face, testul de toleranță la glucoză, l-am menționat aici doar ca idee, se administrează 75 de grame de glucoză într-un pahar cu apă și se ingeră această cantitate dimineața pe nemâncate. Dacă zahărul din sânge la 2 ore este sub 110, respectiv înainte de administrare este 110 sau sub și după 2 ore este sub 180, practic nu avem diabet zaharat. Însă dacă avem înainte de test peste 126, iar după test peste 200 la 2 ore, putem fi siguri că suntem în fața unui diabet zaharat. Ei bine, v-am vorbit la început că dacă avem de-a face cu un ghilimele bărbat, printre care și subsemnatul este în aceeași categorie, care vine asistenta cu dita mai harponul să-l înțepe și cu centură neagră, cu dungă roșie pe ea, intră în gardă și se sperie. Poate să vină asistenta cu 2 dungi roșii pe centura neagră, adică campion mondial de arte marțiale. Dacă determinăm această analiză, hemoglobina A1 glicată sau glicozilată ireversibil, iar valorile acestei hemoglobine A1 glicată sunt sub 6 mg/100, nu avem diabet zaharat. Poate să vină asistenta îmbrăcată oricum, poate să vină cu harpon, poate să fie supărată, nesupărată sau nu știu cum. Este această analiză extrem de fidelă. Dar această analiză se face doar într-un laborator mare, dintr-un oraș capitală de județ. Deci și în Piatra Neamț aproape sigur se face. Complicațiile diabetului zaharat. Una dintre cele mai redutabile complicații ale diabetului zaharat se numește orbirea. Deci, distrugerea foiței interne a globului ocular, noi spunem în termen medical retinopatie. Cataracta, de ce? Dacă cedează pancreasul, aproape întotdeauna cedează și cristalinul. Sunt surori de cruce. Mai departe, speranța de viață la o persoană cu diabet zaharat poate să scadă chiar cu un sfert, dacă nu cu 20%. Dacă crește zahărul în sânge, scade apărarea corpului, dar și cea specifică anticancer. Și dacă scade și apărarea corpului specifică anticancer, în acel moment o persoană riscă, de nu-i adevărat, să facă cancer.
se înfundă vasele de sânge care alimentează organele periferice. Și noi spunem microangiopatie. Sau se înfundă vasele mari de sânge, noi spunem macroangiopatie. Scade apărarea corpului. O persoană gravidă care are diabet zaharat va alăpta mai puțin și va avea de asemenea probleme în sarcină. De asemenea, aduceți-vă aminte ce v-am spus încă din seara a doua. Faptul că 28% din cazuri, deci ceva mai mult de un sfert dintre cazurile de persoane care ajung în dializă, sunt trimise de către hipertensiune arterială. Însă 22%, deci ceva mai puțin de un sfert, sunt trimise de diabetul zaharat. Deci 50% dintre cazurile care ajung în dializă sunt datorate a două boli, diabet, sau mai exact hipertensiune și diabet. O pierdere cronică de peste 50 de miligrame de proteine înseamnă un risc major pentru o persoană diabetică. Întotdeauna, dacă zahărul în sânge crește prea mult, scade și aciditatea în stomac. Singurul loc unde, în mod normal, trebuie să avem acid este în stomac. Dacă nu mai avem acid suficient și eficient în stomac, una dintre funcțiile de bază ale acidității stomacului este de a steriliza alimentele, mai are și vreo 20 de alte funcții, dar este de a steriliza alimentele care ajung după aia în intestinul subțire, gros și așa ceva. Dacă aciditatea scade, vor fi probleme cu digestia, vor intra microbi prin intestinul subțire și nasol. De asemenea, aproape întotdeauna la o persoană diabetică ne găsim în fața unui profil lipidic alterat. Sau și colesterolul mare, sau și trigliceride mari, sau și LDL, HDL, colesterol crescut, respectiv scăzut. V-am spus, doar colesterolul crescut în sânge înseamnă risc de diabet zaharat. Rețineți faptul că un diabetic va face cardiopatie ischemică, deci înfundare de vase la inimă, de 2 până la 4 ori mai frecvent decât restul populației. Va face infarcte la creier de 2-3 ori mai frecvent. Îi se vor înfunda arterele care duc sânge la creier de 6 până la 10 ori mai frecvent. Va face insuficiență cardiacă de 5 până la 8 ori mai frecvent. Infarctul miocardic este de 2-3 ori mai frecvent la o persoană diabetică și, nu în ultimul rând, la o persoană diabetică, coagularea sângelui, cum este apa cu zahăr, extrem de lipicioasă. Ei bine, așa de lipicios și de aderent este sângele la o persoană diabetică. Riscuri generale ale unui pacient diabetic. Hai să continuăm. Dacă hipertensiunea arterială asociază diabetul zaharat în 20% din cazuri, reciproca, adică diabetul zaharat asociază hipertensiune în 50% din cazuri. Dispare protecția hormonilor estrogeni pe vasele de sânge la femei. De asemenea, ateroscleroza sau înfundarea vaselor este mult mai precoce. Un diabetic are același risc vital ca și o persoană care deja a făcut infarct, deși poate n-a făcut. Aduceți-vă aminte în seara 7 când am vorbit despre infarctul miocardic. La un diabetic, infarctul poate să survină fără durere și este un risc major pentru sănătate. De asemenea, disfuncțiile sexuale sunt foarte frecvente la persoanele diabetice. Din păcate, există și conferențiari sau profesori universitari care au diabet zaharat, doctori fiind, nu profesor universitar de filologie, nu, profesor universitar la medicină, doctor fiind, care au diabet zaharat
și fumează și consumă alcool. Ce să zic de o persoană care este profană? Dacă un profesor universitar sau un conferențiar fumează, este alcoolic cronic, având diabet zaharat, decât că este un sinucigaș sau un inconștient. La un diabetic, glicemia sau zahărul din sânge vor trebui menținute sub 110, v-am spus, dar cu totul excepțional 130. Dacă la restul populației, aduceți-vă aminte ce v-am spus încă din seara a doua, peste vârsta de 18 ani, tensiune arterială cel mult 140/90. La un diabetic însă 130/80. Însă dacă ajung să pierd proteine prin urină din cauza alterării filtrului renal, tot la un diabetic va trebui să am tensiunea cel mult 125/75. Mai departe, este extraordinar de important la o persoană diabetică să normalizăm profilul lipidic, dar mai ales colesterolul să-l dăm jos. De asemenea, normalizarea greutății corporale la o persoană diabetică aduce beneficii enorme. Ca o mică paranteză, la o persoană obeză, să zicem 1,75 m și 150 de kilograme, reducerea greutății corporale doar cu 10%, deci din 150, dacă pică în 135, deci tot este imens, beneficii enorme în scăderea cantității eventual de insulină sau de pastile în diabet. Dar cu atât mai mult dacă se apropie de normal. Tratamentul diabetului zaharat. Repet, o persoană care este înconjurată și disperată că în familia sa există diabet zaharat la tot pasul, mamă, tată, bunici, frați, surori, chiar și copii, dacă își schimbă din temelii modul de viață, în cel mai rău caz nu va face boala decât peste 30 de ani, dar cel mai adesea nu va mai face deloc boala. Deci, determinismul genetic, chiar și ca și la hipertensiune arterială, poate fi barat, poate fi atenuat drastic prin schimbarea modului de viață. Îmi pare rău că n-am intitulat chiar și această prezentare, cum am spus aseară, cancerul, fatalitate sau vină personală. Ei bine, în această seară am spus diabetul zaharat. Am putea spune diabetul zaharat este o fatalitate? Nu. Este cel mai adesea vină personală. De asemenea, în diabetul zaharat de tip 1 este obligatorie terapia cu insulină. Dar totuși vom vedea spre finalul prezentării că se poate face ceva și pentru astfel de persoane pe cale naturală. Însă în diabetul zaharat de tip 2, repet, la persoanele care și-au depășit greutatea corporală, dacă această persoană este de puțin timp cu diabet zaharat, în 60, chiar 70% din cazuri, dacă își schimbă din temelii modul de viață, poate rămâne fără terapie. Și în restul cazurilor, terapia poate să fie redusă drastic. Alimentația diabeticului are la bază culmea glucidele, dar glucidele complexe, care vor constitui aproximativ 55-60% din totalul rației alimentare. Total interzise fructele confiate și dulciurile concentrate. Fără restricții pot fi consumate coacăze, portocale, pătrunjel, etc., etc. Alimente care au zahăr aproximativ 11-19%, cartofi, caise, alune, cireșe, teoretic doar cântărite, practic cu multă moderație. Leguminoasele, s-a spus ani de zile că sunt interzise la un diabetic, actualmente se permit fără probleme dacă persoana face și exerciții fizice.
fibrele vegetale sunt esențiale la o persoană diabetică. De ce? Pentru că dau o absorpție lentă și persistentă și nu supun pancreasul la șocuri insulinice. De asemenea, alimentele care se absorb lent din tubul digestiv sunt extrem de dorit la o persoană diabetică. Proteinele. Nu uitați faptul că la o persoană diabetică, și nu numai, proteina de origine animală supra-solicită rinichii. Dacă rinichiul este troznit zdravăn de către diabetul zaharat, chiar și medicația antidiabetică uneori troznește în rinichi. Cum credeți sau ce tip de proteină ar fi indicată în diabet? Proteină de origine vegetală care să solicite rinichii și să inducă bazicitate. De asemenea, grăsimile vor asigura o cantitate de sub un sfert din totalul rației alimentare, dar cu preponderența uleiurilor și mai ales a celui de măsline și de in. Cât mai puține uleiuri omega-6, dar, foarte important, redus drastic aportul de colesterol. De ce? Colesterolul am văzut că poate distruge și urmele de pancreas care mai sunt eficiente. Sarea. Am vorbit despre sare. De vrei să fii sănătoasă, să n-ai solniță pe masă. V-am spus încă din seara a doua. La o persoană diabetică, cu cât aportul de sare se reduce, cu atât va fi mai bine. Cafeaua, cafeinicele, cola și alimentele, băuturile de acest gen, ar trebui reduse drastic sau chiar suspendate. Din nou dăm cu capul în soia. La o persoană diabetică, beneficii majore ale consumului de soia, tocmai datorită că dă o protecție excepțională pe vasele de sânge. Repet, alimente foarte bogate în hormon fitoestrogen, spirulina, soia, salata, n-am spus de ea până acum, polenul granule, frunzele de pătrunjel, frunzele de păpădie și, în ultimul rând, grapefruitul roșu. Vanadiu, fiți foarte atenți, cea mai bogată sursă de vanadiu cunoscută se numește spirulina. Spirulina prin vanadiu poate mima efectele insulinei și să aibă aceleași efecte fără insulină. Și spirulina poate să vină cu niște beneficii majore și la o persoană diabetică. Numărul de mese la o persoană diabetică, de regulă, se acceptă 3 mese principale și 2 gustări. Există rare cazuri când se recomandă doar 2 mese. Dar dacă zahărul din sânge este bine controlat, se poate accepta și aceasta. Dar, ca o regulă, 3 mese și 2 gustări. Sunt și alți factori foarte importanți. Aduceți-vă aminte ce v-am spus încă din prima seară. Dacă vreți să cojiți un măr, mâncați coaja și aruncați mărul. Cojile de mere au efecte și de scădere a zahărului în sânge la persoanele diabetice. Persoanele care au o alimentație bogată în vitamine D pot să fie protejate împotriva diabetului zaharat. Țineți minte cât trăiți. Studii de ultimă oră au atestat faptul că dacă vrem să nu facem gripă de orice fel, trebuie să avem surse majore de vitamină, nu C, cum se credea până acum, ci surse majore de vitamină D. Surse majore. Toate uleiurile, oleaginoasele, adică toate cele din care se scoate uleiul, clasa nucilor, nuci, alune, arahide, migdale, fistic și ori mai fi și altele, și leguminoasele, fasole, linte, mazăre, soia, bob, năut, lupin, fasoliță și mai ori fi vreo câteva. Rețineți, vitamina D, rol fundamental de protecție împotriva diabetului zaharat, împotriva virusurilor
și tot vitamina D, fixator de calciu, și de asemenea o vitamină esențială pentru menținerea tonusului muscular. Mergem mai departe. Am zis de spirulină. Orice persoană care are diabet, sau dacă aveți în familie persoane cu diabet și creșteți, repet, lent, progresiv, cantitatea de spirulină de genul astăzi jumătate de gram pe zi, o săptămână. Săptămâna următoare 1 gram pe zi. Ca o mică paranteză, spirulina nu o luați după ora 16, că la revedere somn noaptea, spirulina nu o luați înainte de masă, că la revedere poftă de mâncare. Dacă vreți să scădeți în greutate, atunci o luați înainte de masă. Săptămâna viitoare 1 gram pe zi. Următoarea săptămână 1 gram jumate. De la 2 grame în sus începe să scadă zahărul din sânge doar la persoanele diabetice, nu și la cele nediabetice. Iar dacă ajungeți tot câte cu jumate de kilogram pe săptămână, progresiv crescând, va trebui să scădeți substanțial necesarul de insulină sau de medicație antidiabetică. Aduceți-vă aminte că v-am spus că un factor natural major de scădere a zahărului din sânge se numește ceaiul de frunze de afine. Factor major. Coenzima Q10 aduce beneficii majore în diabetul zaharat. Sursele majore de zinc. De ce? Insulină nu se fabrică în corpurile noastre decât dacă avem zinc. Cine e recordmenul în zinc, cupru și mangan? Vă mulțumesc! Înseamnă că ați fost atenți. Mergem mai departe. Beneficiile exercițiului fizic de această dată în diabetul zaharat. Scade zahărul din sânge, crește extracția glucozei din vase, chiar dacă avem prea puțină insulină. Scade rezistența la insulină și, nu în ultimul rând, ajută persoanele care și-au depășit greutatea corporală să și-o normalizeze. Însă, dacă o persoană diabetică are grăsimile din sânge crescute, obezitate abdominală semnificativă, adică burtă, spus pe românește, și o glicemie sau zahăr în sânge prea mare, această persoană riscă drastic amputațiile. Țineți minte că teoretic, la o persoană care nu își schimbă modul de viață, se introduce la start un medicament antidiabetic. Peste 5 ani, spun statisticile, se mai introduce încă unul, peste încă 5 ani al 3-lea, peste încă 5 ani se intră în insulină, iar peste încă 5 ani risc major de amputație. Și atunci, nu-i mai bine să ne schimbăm din temelii modul de viață? Fiecare este liber să facă ce dorește. Însă, întotdeauna riscul complicațiilor diabetului zaharat crește cu atât mai mult, cum am spus, cu fiecare miligram zahăr în sânge peste 130. Practic ar fi bine, cum am spus, să nu fie peste 110. Coma diabetică însă nu se va trata cu mod de viață, ci cu insulină injectabilă. Deci este o urgență și pentru aceasta trebuie intervenit prompt. Atenție mare persoanelor diabetice, mare de tot. Orice persoană asmatică va trebui să poarte permanent la ea spray antiasmatic. Orice persoană diabetică trebuie să poarte la ea, nu știu câți au fost instruiți, cine n-a fost instruit îl instruiesc eu acum, o sticluță cu apă cu zahăr, nu mai mare de 100 de mililitri, care se ține la purtător. De ce? Pacientul își ia bulina de diabet, pastilă. În maxim 15-30 de minute trebuie să mănânce. Dacă însă
Sună vecina la ușă și asta are un chef de vorbă de nu mai termină. Dacă sună telefonul, dacă se întâmplă altceva, pacientul diabetic nu mai poate să mănânce în 15-30 de minute după ce a luat pastila sau și-a făcut așa, injecția, și automat începe să transpire, începe să tremure și riscă să intre în comă hipoglicemică, deci cu glicemie prea mică. Ei bine, în momentul acela desface sticluța cu apă cu zahăr, o dă pe gât și a rezolvat problema. Prompt, hai să nu zic imediat, dar în 2-3 minute. Însă, dacă nu face așa ceva și intră în comă hipoglicemică, risc major de moarte cerebrală al unor structuri și chiar convulsii și probleme foarte, foarte serioase ale creierului, care a fost supus o perioadă mai lungă sau mai scurtă, unui nivel de zahăr în sânge foarte scăzut. Deci nu cumva să uitați, dacă aveți în familie o persoană diabetică, sticluța cu apă cu zahăr la purtător. Și aia este o asigurare că dacă se întâmplă ceva și nu putem mânca, am dat-o pe gât și am rezolvat problema. Deci aia se ține exclusiv pentru situații de urgență. Efectele unui mod de viață sănătos asupra celor 4 mecanisme ale diabetului zaharat. Ce mecanisme conduc sau concură la diabetul zaharat? Scăderea producției de insulină. Cum o putem influența? Pancreasul se distruge sau și insulina avem ineficientă în vase. Dacă avem insulină ineficientă în vase, scăzând greutatea corporală, chiar dacă pancreasul este distrus, dar mai are ceva bun, putem interveni prompt. Însă, dacă avem diabet zaharat tip 1, ne poate salva aproape exclusiv spirulina, asociată, nu în loc de, deci asociată terapiei insulinice. Creșterea rezistenței la insulină, alimentație corectă, ulei de alimentar, deci omega-3, dar nu cumva să uitați exercițiu fizic. Hiperglicemia, prin scăderea absorpției glucidice, doar prin exercițiu fizic și, de asemenea, putem să o combatem prin baraj de fibre. Iar, hai să vă spun ca să înțelegeți, dizolvarea, deși nu e cel mai fericit exprimare, dizolvarea depozitului de glucoză din ficat, practic noi spunem glicogenoliza, deci transformarea glicogenului în glucoză, se face cel mai adesea în diabetul zaharat. Ei bine, acest lucru nu poate fi influențat prin schimbarea modului de viață, decât aproape exclusiv prin medicație. Sunt anumite clase de medicamente. Dragii mei, mai iute chiar decât am prevăzut, am terminat.